Salut și bine te-am găsit la un nou episod dintr-o nouă serie de Euro Truck Simulator. Am văzut că v-au plăcut celelalte episoade cu Minecraft și am zis să fac așa Euro Truck Simulator. Adică de ce nu? Mi-am spus, o să dureze 10 minute, aproximativ 10 minute, să fac doar o cursă, pentru că, da, mi-am cu Bandicam. Ok. Mi-aș lua și mod pe Euro Truck Simulator, dar nu vreau. Ok, am nevoie de benzină. Stop. Așa. În față puțin. Bun. Ok. Bun. Ok, aici acolo e semnalizarea. Hai să dormim un pic. Și... Ok, am pus pauză puțin. Acum să ne continuăm drumul. Ok, semnalizăm și noi ca oamenii și hai să mergem. O joc pe tastatură pentru că îmi vine mai simplu decât cu joystick-ul. Și că suntem aproape, cred. Nu trebuie asta. Ok. Unde era ăla? Așa. Mai avem ceva. O luăm drept înainte. Cred. Da, e bun. Ok. Asta. F4. Ok. Păi o să filmez și Minecraft. Poate și GTA. Dar nu știu pentru că pot să filmez doar 10 minute, adică da. Semnalizăm aici. Am avut puțin lag. Stop.
aici. Mai în față. Ok, boss. Ei, am plătit, trecem granița, frumos, elegant. Să ca toți un firar. I have an accident. Ia, păți ceva? Nu cred că a pățit nimic. Ok. Cum spuneam, o să filmez și GTA, posibil, vreo 5 minute, cam așa, pentru că să vă prezint casele, nu știu ce, tralala, prostii, mă facem și o misiune, poate. Da. Ok, va trebui să mă duc pe banda cealaltă. Hai, mașinuță, hai. Deci să mă duc pe banda cealaltă. Hop. Ei, da. Da, ia s-a blocat. Ok. Hai că mai avem puțin. Fraps este foarte greu să filmez. Nu știu cum să fac setările. Cu Bandicam este mai bine. Iubi. Eu 50. Așa. Trebuie să stop. Semnalizăm. Nu vine nimic. Aici, cred. Da. Și aici. Nu. Bun, și cam acesta a fost episodul de azi. Nu uitați să vă abonați, să dați like și pa, pa!